fetițe mari în păr. Astăzi plec la școală, am așteptat acest moment o întreagă vară. Iar cu mami am ales încă de cu seară cel mai frumos buchet pentru învățătoare. Școala este o poveste, împreună explorăm locul unde noi vom crește și nu încetăm să descoperim o lume, lumea cunoștințelor. Mulțumim în parte fiecărui profesor. Pauza mare ca să mai vorbim